iar mamaia pe ei. Uite-mă cum se uită ei la mine. Mânca iar mamaia pe ei. Să mănânce. Uite-te, măi, cum se uită ei la mamaia. Mânca iar mamaia pe ei să-i mănânce. Mi-e așa de drag de voi, Doamne. Dar și sunt așa mai... că nu mai am vârsta voastră. Bine ați venit acasă la tanti Frusina. Mamaia și-a făcut vlog din ăsta pe YouTube. Și ca să intru și eu în rândul tineretului, cum a fost pe vremea mea, Doamne... Doamne... și-a făcut aia lui Paraschie blog, și-a făcut aia lui Norciu. Ce și-a făcut a dracu? Și-a făcut cont de Facebook din ăla? Da, ce sunt mai proastă? Lasă că fac și eu din asta pe YouTube. Să fiu eu aici prezentă, că vreau să stau și eu de o bârfă, stau și eu de o cafeluță. Vreau să mai văd ce se mai întâmplă pe YouTube ăsta, pe ce mai face tineretul. Aoleu, că am băut și o țuiculiță, să mă ducă mintea mai bine. Mă văzui eu, mă, de la un timp. Hai că nici nu mai știu de când, e câțiva anișori așa. Mă, văzui eu pe canal de, dacă mi-aduc eu bine aminte, mă, e o emisiune, mă, cu niște vuvuzele. Doamne, mor când le văd pe alea. Doamne, mor. Doamne, iartă-mă, dar mor când le văd pe parașutele alea. E o emisiune cu o prezentatoare, măi, ascuțită, a dracului rău de tot, ascuțită. Uite așa, bagă o melodie din aia și se învârte a dracului, se învârte, uite așa, de mama la dracului amețeala până mă uite și prezintă ea. Până zice ea bună ziua, până nu știu ce, se foiește a dracului, dansează ca o maimuță din aia. Uite că am uitat cum o cheamă a dracului. Cum o cheamă, mă? Doamne, iartă-mă, ce spurcată la gură sunt. Doamne, trăsnită mă, Doamne, ce... Vorbesc așa de urât de la o vreme, uite, sunt și văduvă. Așa, vorbim și de vuvuzeaua aia care prezintă emisiunea asta cu stilul. Cum o cheamă, mă, firaria să fie? Uite că nu mai amintesc cum o cheamă, Doamne. Cum o cheamă, mă, pe ascuțita aia? Neacșu, parcă, firaria să fie. Alina Neacșu, nu. Ilinca, firaria, dracul, ia uite, mă. Doamne, iartă-mă, că uite ce spurcată la gură sunt. Așa, mă, vorbisem de spurcata asta de Ilinca. Mă, cum începe ea să prezinte ea emisiunea, vine ea să-i face că deschide o poartă de-aia mare și începe să rotească cu fusta aia. Doamne, că nebunesc când o văd. Se rotește, că ea mare vedetă, Doamne. Așa. Mai este un juriu din ăsta, mamă, acru. Ei, numai așa să dea, numai așa. Este în juriu, hai că zic eu acum, dacă mi-aduc eu aminte. Este constipata aia, mă, de cum îi zice, Alba, constipata aia de Alba. Mă, asta e vagabondă rău. Se uită chiorâșa dracului. Doamne, iartă-mă, că mereu zic să nu mai zic cu ăla și poate mă ia dracu odată, să rămân singur, Doamne. Mă, vorbesc de constipata asta de Alba, mă. Alba, cum o cheamă? Iuliana sau Albu, cum o cheamă? Că am și uitat. Cum o cheamă, mă, Doamne, iartă-mă? Albu, ceva cu Albu. Iulia, parcă Iulia o cheamă. Mă, face ea așa, dracului, un bod din ăla. O crezută din asta așa, care nu mai atingi la inimă deloc. Se umflă ea în pene așa, că tot o face lumea găinăreasă, dar chiar că cam seamănă așa. Doamne, iartă-mă. Face ea o mutră din aia alba, de Alba zic. Face ea o mutră așa, stă așa înțepenită, zici că a băgat-o draci în țeapă, a băgat-o dracula în țeapă, uite așa stă, nici nu zâmbește ea dracu, nici nu râde.
Numai așa să dea, numai așa, uite așa să dea. Mai e ăla, cum îl cheamă, e cam durduliu așa. Uite că nici nu mai știu cum îl cheamă. E așa, are o barbă din aia de domn și cu... E mai rotofei așa din el un pic, nu știu cum îl cheamă, am uitat. Mi-aduc eu aminte. Mamă, și mai e iapa aia de... cum o cheamă aia? Aia cu peruca. Cum o cheamă mă Feraria să fie? Nu Bianca, cum o cheamă mă baia cu peruca aia albă până aceea? Și vine numai cu peruca, dracului, zici că e ca mine, bătrână. Cum o cheamă mă cu fața aia ei de iapă? Cu dinții aia, Hai că nu, uite că am un lapsus acum. E bătrânețea, ce să fac? Cum o cheamă mă pe aia care jurizează? Și cu peruca albă, că mie nu-mi scapă acum, nu mi-aduc aminte. Cum o cheamă mă pe aia cu părul alb? Aoleu, Doamne, ce rea e bătrânețea asta, că nu ți-aduce aminte, maică? Cum o cheamă mă pe aia cu peruca aia până aceea? Are o față așa de cal și cu dinții aia ca de iapă. Vrea dracu numai să dea în stambă și în chiroți. Cum o cheamă mă pe aia? Doamne, ce reau e că nu mi-aduc aminte. Doamne, cum o cheamă mă pe aia, că-mi vine aci pe limbă? Cum o cheamă mă pe aia măi copii, cum o cheamă mă pe aia care are peruca aia până aceea? Peruca aia blondă, nu știu cum o cheamă. Doamne, Iulia Albu, Rotofeiu și pupăza asta la altă. Cum o cheamă, că am uitat, Doamne. Are ea așa o față mai alungită așa și cu dinții ea în față ca o iapă. Cum o cheamă? Doamne, trebuie să neapărat să mă uit pe Google să văd cum o cheamă. Am uitat, Doamne, cum o cheamă. Raluca parcă o cheamă, Raluca Bădulescu? Ia că mă uit eu pe internet acum să văd eu cum o cheamă pe aia cu stilul, care cu peruca. Doamne, maică, Doamne. Mă dă drag cu ăștia la știri. Doamne, maica Domnului. Am uitat eu cum o cheamă. O am așa în minte, dar nu mi-aduc aminte cum o cheamă. Parcă Raluca, nu? Raluca. Doamne, Raluca Bădulescu? Parcă așa o chema, nici nu știu. Doamne, bă, tu mai Dumnezeu că am uitat. Chiar am uitat cum o cheamă pe aia cu peruca. Doamne, maică. Ce să mai bea un pic de țuiculiță, poate mi-aduc aminte. Un shot. Doamne. Raluca, hai că parcă Raluca Bădulescu, ia uite mă că parcă mi-aduceam aminte. Raluca, ci că o cheamă Raluca Bădulescu. Ei, și vorbeam de iapa asta de Raluca. Mă, ea câteodată ar vrea dracului să țină partea la fetițele alea, matracucele alea. Câteodată, mă, ea dracului ca o scorpie, numai așa să dea, numai așa, că nu vine aia în pizda goală. Și în țâțoaiele goale, cum îi place ei. Doamne, ce spurcată la gură sunt, Doamne. Și de Rotofeiul ăla chiar că nu mai mi-aduc, ăla chiar nu mai mi-aduc aminte cum îl cheamă. Maurice este, eu cred că e din Franța. Îl auzisem zilele trecute, ci că porecla lui când era în liceu, ci că era popa porumb. Mai că m-aș face eu preoteasa lui acum. Dar sunt bătrână, vai de capul meu. Ăsta, Maurice, ci că el e mai pamfletar așa din fire, mai glumeț. Și el ce să facă? Dacă s-a băgat între pupăzele alea două, alea acaparează toată atenția. Tu la-i, Doamne. Mă, dar eu mor. Când o văd pe uiul albu, eu mor și nu viu ca o rebună.
A dracului, rujată rău de tot, cu botul ăla ei. Botul ăla de nimeni nu-i ajunge la suflet. Și îi țeapănă, Doamne, muci! Muci de țeapănă este. Se uită așa fix, cruciș, se uită a dracului cruciș în cameră, de parcă ar fi ea vreo vuvuzea de-aia de pe podium ăla de modă. Mi-e scârbă rău de tot când o văd pe asta, albă. Iar de pupăzele alea care defilează, Doamne, ce-ți treacu să mai zic? Doamne, iartă-mă! Nici nu mai știu pe nume, dacă mi-aduc eu bine aminte, ia să văd, parcă 10, nu? Mai e și cuplul ăla, alea, cum o cheamă? Cum le zice la alea? Alea care sunt așa. Ia să-mi aduc aminte. Este una Bianca, una Alina care se plimbă cu mașina, 2. Mai e una Ilinca, ca pe buva aia care reprezintă show-ul, 3. Ilinca. A 4-a este... Cum o cheamă, mă, pe a 4-a? Bianca, Alina, Ilinca, Alexandra. Da, fofurlețele alea care se uită numai e mână, alea mi-aduc aminte cum se cheamă. Le cheamă, pe una o cheamă Emiliana, ea e mai grăsună așa, și pe ascuțită ailaltă Iuliana o cheamă. Ei, numai mână stă, numai mână, Doamne, ce-o fi cu ele, Doamne, trăznimea, Doamne, piu. Asta e necuratul, vă zic eu. Vă zice mămaia că alea e cu necuratul, vă zic eu. Nu mi-am aduc aminte cum le cheamă pe alelalte, dar sunt vreo 10 așa la număr. Aoleo, să nu mă zic de Naba și cu... Cum o cheamă, mă, pe aia? E una mai bătrânicioasă așa la față. Beatrice. Aoleo, când le văd pe alea mor, chiar că mor. Dați un pic. Aoleo, când am văzut-o pe Naba asta din Irak, parcă că e irachiancă din fire, irachiancă de fel. Când am văzut-o în prima emisiune de la Bravo I Still, am zis că am înviat asta, Manelista, care a murit, Dumnezeu să o ierte. Când am văzut-o, aia era leuit. Așa mai brunețică și cu lațele alea, zici că le-a băgat în cenușă. Și când am văzut-o alba, să ți le tai! Nu-mi place! Ai extensii? Nu, mie nu-mi place! Să-mi vii cu altceva! Nu! V-am spus eu, alba e a dracu rău de tot. Nu i-a plăcut de Nabaia că avea extensii, dar ea a dracu n-are părucă. Doamne, iartă-mă, ia uite că... Zic să nu mai zic mereu cu dracu și mereu zic. Aoleu, Doamne! Și apoi mai e ailaltă, cum o cheamă? Stați că mi-am adus aminte. Constipata asta de Ilinca Vandici, și că pe bărbat o cheamă Neașu. Constipata asta, mi-aduc eu bine aminte, a fost borțoasă. A fost gravidă. Parcă să zic că anul ăsta a făcut copilul. Și acum câteva luni, vă spun eu, Vandici a fost gravidă, a căcat produl și apoi imediat s-a băgat din nou prezentatoare. Ați vorbit-o pe Andreea Bănică și în loc să aibă grijă de copil, să fie o adevărată mamă, că e primul ei copil și așa mai departe, ea, neserioasă cum o știți, moartă după televiziune, a venit înapoi la Bravo I Still ca să prezinte ea emisiunea. Nu vrea dracului să lase pe alta, nu vrea. A aruncat-o pe Andreea Bănică și a venit ea fugurița ca să vină ea în sezonul 3 ca să prezinte emisiunea din nou. Doamne, trăznite-mea Dumnezeu!
cum să vă spun eu, moartă după televiziune ca Ilinca Vandici, n-am văzut în viața mea vreo prezentatoare. Auzi, să devină mamă, să cace copil și apoi, imediat cum a răsat upload-ul, să dea iarăși în fața camerei în stambă. Doamne! O ziceți și voi, măi, mamaie, acum. E normal așa ceva? Să faci puradelul și apoi să lași pe bărbatul sau pe bonă să aibă grijă de copil, în loc tu ca mamă? Elinco, n-ai obraz. N-ai obraz. Pentru televiziune tu faci orice. Faci orice. Mă mir cum nu te-am văzut goală, Doamne ferește-mă, iartă-mă, Doamne. Asta mi-am adus eu aminte de Ilinca Vandici, ascuțită asta. Cred că a făcut upload-ul de vreo lună, două și gata, acum a început Bravo Einstein. Hai, hop! Hai că mă duc eu acolo să mă dau în stambă. Doamne, sfinte-mă, Doamne, eu n-aș face așa ceva. Eu fi dă miere ăia turcii ăia ca să vină. Îi dă miere pe la bota dracului. Vă roagă mamaia să dați un like, o distribuire de aia, share, și ce să mai dea? Deci share, like, dați un like lui mamaia, dați și o distribuire și abonați-vă. Abonați-vă că vin cu materiale. Bine, abonați-vă, dați un like și un subscribe, că vine mamaia cu alte materiale. Mânca iar mamaia pe ei să-i mănânce.